Ne pregăteam de o execuție, dar din păcate nu avem minimul de puncte, adică 5 puncte și acum intră în mijlocul gap-ului, dar nu o să execut. Aștept să mai formeze aici shift și un displacement, adică un second leg poate, și să-mi ofere un gap mai sus undeva ca să-mi ofere și un minim de 5 puncte. Ok, avem execuție pe GBP, rulăm cu 211 pe minus 240, mi-a luat entry-ul puțin mai sus, adică s-a dus rachetă, trebuia să mi le ia aici, dar vedeți lumânarea aceasta ce repede s-a mișcat și vedem că așa arată. Avem low of the day, avem shift-ul aici, avem weak cu weak, body cu body, ceea ce nu mă deranjează, pentru că mulți spun, băi, dacă e din weak e nașpa, eu prefer să aibă body cu body, weak cu weak închis și momentan cam așa arată, are 6,6 puncte la stop loss, deci avem minimul despre care vorbeam și acum așteptăm, avem 1 la 2 risturiori în zona aceasta. Bine, aici de fapt pe MetaTrader avem mai sus, avem aici la numărarea aceasta, înseamnă că da, pentru că ne-a luat entry-ul mai slab. Da, deci avem entry slab, avem TP-ul foarte sus, undeva pe aici. Vă țin la curent. Astăzi am fost lichiditate, m-a scos aici la punctul S, după cum vedem, și apoi s-a dus reacție, momentan cam așa arată, și m-a scos cu 0,64%, adică 0,6, ceva de genul acesta, și vedem dacă se duce în profit acum sau nu se duce în profit, dacă se duce în win, adică. Scrie în comentarii dacă l-ai executat.